În prima rundă, vreau să-mi faci un tort. E mare și foarte gustos. Tort? Ușor. Nicio problemă, dragă. Am făcut multe prăjituri în cariera mea. Pentru a face tortul mai umed, voi avea nevoie de puțină cremă, după care voi tăia tot excesul pentru a da tortului forma de inimă. Uite ce drăguț! Urmează câteva decorațiuni. Îl voi decora cu Kit Kat, bomboane Maltesers și bomboane M&M deasupra. Oh, și cred că voi face un tort cu o formă mult mai neobișnuită. Tortul meu va fi în formă de curcubeu. Pentru asta va trebui să-l tai și să-l întorc. Oh, uită-te doar la această strălucire. Exact perfect. Acum să întindem totul și să mai adăugăm puțină cremă ca să pară că... Oh, uită-te la fața asta! Perfect! Și deja am făcut baza pentru tort, așa că trebuie să topesc ciocolată roz și să o torn într-o matriță transparentă specială. Adaugă mai mult roz. Uită-te la sclipiciul acesta. Și acum, hai să scoatem chestia transparentă. M-am gândit că va fi mai bine, dar e tare. Ai. Au, te-ai străduit atât de mult. Uite acest tort curcubeu. Așa delicios. Oh, și are M&M's și Kit Kat. Îmi place. Asta arată cam dezordonat. Da, nu-mi place deloc. Știu cine este câștigătorul și este bucătarul. Mulțumesc foarte mult. Acum, făm niște cacao și bezele. Cacao. Nu e o problemă. Cacao, spui? E simplu. Când eram copil, făceam cacao regulat pentru Kate. Sper că nu am uitat cum se prepară. Toarnă toate ingredientele în cratiță și adaugă încă puțină ciocolată. Oh, va avea un gust mult mai bun așa. Uite această cană. Cacaoa este ușor de pregătit, dar o poți prezenta într-un mod foarte original. Îmi voi decora cacaoa cu frișcă făcută în casă și bucățele mici de marshmallow. Arată deja mult mai bine. Adaugă... orice. Aparent sunt doar eu. O să decorez cacaoa cu frișcă de asemenea, dar asta nu e tot. Uită-te la asta. E atât de frumos. Iar acum, să adăugăm niște bomboane M&M. Și acum un pic de sirop de ciocolată și Oreos. Iată-l cum merge. Atât de drăguț. Nu uita de pețele de mac. Poftim. Oh, soro, ai decorat atât de tare. Nu arată foarte ordonat. E foarte delicios. Biscuiți Oreo. Îmi place. Oh, bunico, ai făcut cacaoa standard, dar într-o cană foarte frumoasă. Îmi place, dar e în regulă. Șef, ce ai făcut? Totul este foarte și are un gust atât de bun. Și câștigătoarea este sora mea? Oh, da. Nu am stricat nimic. Vreau chipsuri în această rundă. Îmi vei face? Sigur. Nu voi lăsa pe nimeni să mă învingă. Vom vedea. Pentru a începe, cartofii trebuie curățați cu ceva special. Vezi? Eu sunt o bunică foarte modernă. Apoi, cartofii trebuie tăiați și aruncați într-o tigaie preîncălzită și unsă cu ulei. Yee-haw! Principalul este să nu uiți de ei ca să nu se ardă. Principalul este să faci totul rapid și clar. Împărțiți cartofii în bucăți, apoi aruncați în ulei încins. Apropo, te poți izola de el cu o cratiță. Draga mea, nu face asta. Bine, trebuie să le întoarcem. Perfect! Minunat! Voi face chipsuri neobișnuite din lipie. Bunico, nu trage cu ochiul. Probabil că nici măcar nu știi ce sunt nacos. Apropo, asta gătesc. Lipia ar trebui tăiată în triunghiuri și prăjită bine. Bine, să începem să gătim chipsurile perfecte. Exact așa. Și acum să punem totul pe farfurie și să adăugăm niște brânză deasupra. Desigur, dar să fie topită. Perfect. Să turnăm deasupra nacosului.
Un pic de lime nu va strica. Oh, sunt atât de obosită. De ce te uiți așa? Ce e atât de amuzant? Pentru că sora a cerut A chipsuri vomitat. și nu nachos. La naiba! Am ars toate cartofii mei. Dar e în regulă. Unora le place o crustă puțin întunecată pe cartofi. În plus, chipsurile se vor răci când adaug condimente. Idiot. A doua. Da, nu pare chiar așa de Dovedita nu bun. fi atât de bine, dar totuși, poftim. bine, mergi. Ah, și eu sunt pregătit. Oh, totul arată atât de delicios, dar ce este asta, soro? Nu arată bine și nu sunt deloc delicioase? Dezgustător. Oh, bunico, dar ai obținut niște chipsuri frumoase, netede și foarte gustoase. Îmi plac. Se pare că bucătarul a făcut nachos. Oh, așa este. Oh, dar nu le suport. Cred că e evident că bunica câștigă runda asta. Serios? Sunt foarte încântată. De data asta, vreau niște paste. Asta nu e o problemă. Da, dragă, înfricoșător. Nu am mai gătit paste până acum, dar ce e diferit la asta? Mai întâi, spaghetele trebuie fierte. Totuși sunt prea lungi pentru acest vas. Dacă fac un efort, tot vor intra sub apă. Nu funcționează. Va trebui să le rup. Grozav! Și știu cum să fac paste, dar o să le fac pe ale mele. O să iau niște făină. Două ori! Ei bine, să setăm cronometru. Ah, ce faci? Este gata. Acum poate fi întinsă și împărțită în bucăți lungi. Privește lucrarea maestrului. După aceea, vor trebui gătite. Da! Pastele mele negre fancy sunt gata. Apropo, pastele cu caracatiță sunt o delicatesă. Bunico! Este ketchup? Pastele cu ketchup Dar sunt este fără delicios! gust. Toată lumea îl adoră! Ce este zgomotul acesta? Oh, îmi pare rău! Este doar spaghetiul meu lipit de tigaie! Ah, am spart polonicul! Bine, voi lua o furculiță și voi încerca să scot totul din... Ce? Oh, dragule, nu da vina pe tine! Oh, știu ce să fac! Aceste tăițe instant mă vor salva! Da? Tot ce trebuie să fac e să torn totul în această cutie, să adaug puțină apă clocotită și să aștept. Oh, omule! Este groaznic. Dar arată delicios. Delicios! Șef, cu siguranță nu voi încerca pastele tale. Ei bine, cel puțin partea cu caracatița este groaznică. Detest! Oh, eu și pastele mele preferate Ketchup. Sunt delicioase. Ce este asta, Sid? Noodles! Hai să încercăm. Este delicios, dar foarte picant. Oh, nu, dar a fost hilar. Soră, ai câștigat. Serios? Nu mă așteptam la asta. Nou videoclip, o provocare culinară. Să vedem ce vrea micuța noastră Emily. Wow, acelea sunt gogoși! Tare! Hai să le facem curând pentru draga noastră Emily. Știi de ce am nevoie? Aluatul meu de gogoși, semnătură și o mașină de gătit. Acum așteptăm. Wow! Și am atât de mult aluat colorat că o să fac gogoși colorate pentru Emily. Cu siguranță îi va plăcea. Umplem fiecare formă din mașină și așteptăm. Punctul meu este gata. Nu au ieșit negre pentru că au fost arse. E un stilul meu. Poți trece la decor, să adăugăm puțin sânge de la inamicul meu sau sirop de căpșuni. Acum decorăm totul cu cremă albă deasupra. Delicious! Au amenzi excelente pe Donas. Este incredibil de uimitor. Lucru. Am nevoie de ajutorul tău. Adu-mi bolul acela de acolo. Da, minunat. Trebuie să torn sirop de căpșuni în el. Acum, să luăm câteva seringi cu sirop.
Am venit cu o super idee pentru o farsă. Hei, vrei să... meu? Acesta este sângele dușmanilor mei, deja există. Ah, Wendy, i-ai împiedicat părul bunicii să încărunțească. Ce? Oh, haide, este doar sirop de căpșuni. Nu te lua după glume. Să ne întoarcem la gogoși. Tot ce rămâne este să turnăm sirop de căpșuni peste gogoașă și s-ar putea să iasă foarte apetisant și teribil de frumos. Punem câteva seringi cu sirop și gogoși. Wow, gogoșile tale arată atât de cool! Nu trebuie să răcesc aerul, gogoșile mele arată cu adevărat delicioase. Nu am nevoie de sirop pentru gust, doar să le presar cu zahăr pudră. Atât. Este suficient pentru a fi cea mai delicioasă gogoașă. Voila! Vreau și eu! Gogoșile mele colorate sunt gata. Ar trebui să fie frumos decorate astfel încât Emily să le aprecieze cu siguranță. Am deja o idee grozavă. Haideți să așezăm gogoșile sub formă de față zâmbitoare. Acum am nevoie de stropitori colorate. Ah, nu se deschid. Off! Miercuri! Ai văzut asta? Ups! Ei bine, nu contează. Acum va arunca totul. Și perfect! Gogoșile sunt complet acoperite cu bombonele colorate. Le poți trimite Emiliei. Emily, încearcă! Wow, toate gogoșile arată grozav în afară de acestea. Sunt atât de urâte. Ar trebui să încerc oricum, dar poate sunt delicioase. E tare. E o seringă? Wow! Dar cu ce? Sirop de căpșuni, cool. Ce urmează? Aceste gogoși arată ca niște bunicuțe. Bine. Da, va merge. Ar fi putut fi mai bine. Ce-i aici? Oh, Doamne, aceste gogoși sunt atât de strălucitoare și iridescente. Trebuie să le încerc urgent. Te aleg pe tine. Oh, e atât de delicios! Delicios! Sigur câștigă! Am câștigat? Serios? Ce tare! Miercuri, Nina, să nu vedem mai ce vrea speria Emily de bunica data asta. și- Vreau un smoothie. Ce tare! Să gătim repede pentru a hrăni micuța Emily. Deja știu ce voi face, dar am nevoie de... Așa e forma! O voi folosi pentru a face ochelari comestibili. Wow! Trebuie doar să pun câteva bomboane acrișoare și totul în cuptor și să aștept să se topească. Acum, a trecut destul timp și e momentul să le scot. Wow! Am ochelari dulci de tot! Poți să bei și să mănânci din ei, de asemenea. Acum trebuie să așezi Skittles pe culori. Este după Apoi toare. toarnă-le într-un pahar. Perfect! Luăm bomboanele roșii și le punem într-un pahar. Și apoi la fel cu celelalte. Minunat! Acum, să umplem toate bomboanele cu o cantitate mică de Sprite. Uf, hai deschide-te! Oh, am probleme cu borcanele. Uf, nu reușesc să-l deschid, dar trebuie să-l deschid cu altceva. Aproape gata! Am vărsat tot pâinea asta pe mine. Oh, groaznic! Sper că este suficient pentru pahare. Ah, grozav! A fost suficient. Acum, frișcă deasupra și puțină marmeladă și mai multe bomboane. Am terminat. Ah, ești o fată atât de bună, Enid! O să fac și un smoothie pentru nepoata mea, dar fără dulciuri și zahăr. O să-l fac cu legume proaspete. Emily cu siguranță va aprecia. Am nevoie de o roșie, un castravete, niște morcovi. Usturoiul este de asemenea posibil. Iau tot ce crește în grădină. Mixează-le. Blenderul este cam mic. Nimic nu încapă deloc. Bine, Emily cu siguranță o să-i placă. Iubește smoothie-urile mele de legume. Nici măcar porcilor nu le-aș da asta. Acum o să-ți arăt cum să faci smoothie-uri cu adevărat delicioase. Trebuie să decorezi un pahar cu sirop de zmeură. Acum să umplem cu... Să transform totul în verde cu sirop de tuse. O culoare perfect dezgustătoare. Fink, am nevoie de ajutorul tău. Am nevoie să iei puțină frișcă de la Bine, M. bine! Salut, Thing! Vino la mine pentru o manicură în acest weekend. Oh, bunico, aproape că l-ai lovit. Hei, Thing, asta este frișca mea? Dar dacă ai cere permisiunea, spune-i totul mamei Wednesday și vei fi pedepsit. Mulțumesc, Mă poți Thing. ajuta? Trebuie să adaug niște smântână în smoothie-ul meu. Este foarte tare. De sus Sunt și în un cale, negru, dragă. Uf, gata. Oh, Totul e ura! gata. Dulciurile mele preferate. Ce? Am așteptat atât de mult ceva delicios. Dar ce este asta? E ciudat, dar o voi încerca. De fapt, nu e rău.
Marmeladă. Este foarte gustoasă. Să încercăm acest smoothie. Uf, miroase a grădina bunicii. Bine, hai să vedem. Are gust de iarbă și legume. Dezgustător. Ce a pregătit Enid? Wow, totul arată atât de strălucitor și delicios. Trebuie să încerc curând. Bomboanele mele preferate! Enid câștigă! Ura! V-am cucerit din nou pe toți? Ești gata să gătești cele mai delicioase feluri de mâncare din lume? Să facem tot posibilul pentru micuța Emily. Ea deja a arătat ce vrea paste. Pentru unii e floare la ureche, dar pentru alții e o provocare. Să începem. Am adormit, nu-i așa? Scuze, ce ar trebui să gătesc acolo? Paste. Asta e ușor. Trebuie să gătesc spaghetele mai întâi, să le pun în cratiță în apă care a început să fiarbă și să aștept. Da, am nevoie de ajutorul tău. Jack, fierbe apă. Minunat. Asta înseamnă că fierbe. Poți să servești spaghetele. La Cum ce te altfel uiți? știu dacă este apă care fierbe sau nu? Aceste spaghetti arată atât de ciudat. Nu am mai gătit acestea înainte, dar le voi face pentru fetița mea, Emily. Am nevoie de făină. Mi-a intrat în nas. Ups, îmi pare rău. Am strănutat puțin și totul s-a destrămat. Îmi pare rău. Vreau să fac paste de casă. Le voi face colorate. Pot să fac paste, evident. Ai nevoie doar de făină și un ou. Amestecă totul. Ups! Nu, aproape că l-am zdrobit. Așa, amestecă totul. Perfect. Și acum trebuie să împart aluatul în bucăți mari și să colorez fiecare bucată în culorile mele frumoase. Ce aluat frumos a ieșit! Este pe cale să fie. Acum să dăm drumul. Privește asta! Arată atât de frumos! Minunat! Chiar aș vrea să încerc și eu aceste paste. Emily va fi încântată. Spaghetele mele sunt gata! Punem totul pe o farfurie. Dean are cadouri. Bună! Mi-ai văzut toată clasa. Nu văd nimic. Am nevoie de ketchup. Am luat ketchup? Exact așa. Te voi ajuta. Wow! Mulțumesc, nepoată! Stoarce ketchupul! Nu, sunt acoperit de el. Nu văd nimic. Te voi ajuta. Uite, șterge-te cu asta. Mulțumesc, Enid. Unde eram? Așa este. Ketchup pe spaghet. Emily adoră spaghetele cu ketchup. Serios? Sunt gata de servit. Serios? Asta este gata, dar nu o pot lăsa așa. O să-l pictez doar. Nevoie de artau. Nu mi masezi ochiul vană. Rozav. Acum porții paște. Neagră perfect. Deci începe să arate mult mai apetisant. Singurul lucru rămas este să adaug ketchup și margarită. Ce este asta? Sunt doar eu rămas. Trebuie să mă grăbesc. Pastele mele sunt gata. Rămâne să servesc totul fetiței Emily. Wow! Aceasta este paste. Pare atât de ciudat. Hai să o încercăm. Mâncarea neagră nu este cea mai apetisantă. Groaznic. Ce este aici? Este delicioasă. Bunico, e suficient. E suficient. Mă dor obrajii. Și ce-i aici? O tăiță-i curcubeu. N-am mâncat încă așa ceva. Cât de delicios! Enid, ești cea mai bună! Câștigi din nou. Nu mă pot opri din a mânca această bucată de fursec. Ura, știam că am câștigat din nou. Și am un ac de păr drăguț. Știi pentru cine? Wednesday, acesta este pentru tine. Nu mai faci asta niciodată. Acum Emily termină desenul și vom învăța un nou fel de mâncare. Emily vrea... Sună simplu. Cred că toată lumea se poate descurca. Hai să gătim. Gătesc de salate pentru nepoatele mele. Este atât de ușor. O să am nevoie de niște piept de pui și niște biscuiți sărați, desigur. Sunt atât de delicioși cu salata. Uită-te la asta. Haide să radem niște brânză. Atât de delicios. Știu cum să fac salata mai interesantă. O să tai aceste micuțe chestii drăguțe din legume. Wednesday, ce vei găti? Salată! O să gătesc în stilul meu. Și totul va fi în ardei roșu. Să adăugăm niște salată și castravete. Închide și pune câteva măsline în loc de ochi. Perfect. Wow, atât de interesant! Este un buchet din flori. Este morcov? Nu prea-mi place. Ce este asta? Ei, brânză și pui. Îmi place. Și ce e aici? Este un fel de monstru de ardei? Le urăsc. Bine, am decis. Bunica câștigă.
Au, ura! Știam că o să câștig de data asta. Uf, spatele meu! Nancy, acestea sunt plușuri. Hai să vedem ce este înăuntru. Oh, uite! Lego albastru. De ce am nevoie de el? Miroase dulce. Asta e ciocolată? Ce masă delicioasă! Hai să încercăm! Oh, îmi place! O voi mânca pe toată și acum vreau să-mi construiesc propriul castel. Da, hai să o facem! Uită-te la asta! Cât de grozav! Oleu! E bine, o să văd ce am. Wow! Așa că am nacos albaștri, dar nu pot deschide deloc pachetul. Haide, Emma! Nu mai râde de mine! L-am deschis! Aproape că am reușit! În sfârșit! Ups! Totul s-a destrămat! Ei bine, sunt încă o gustare delicioasă. Vreau să fac un întreg turn de nacos. O să fiu foarte cool. Așadar, am pus împreună cel mai înalt turn de nacos. Și acum pot să-l mănânc pe tot dintr-o dată. Să vedem. Exact așa. Da, ce delicios, îmi place! Asta e? De ce le arde gura? Nu! Nancy, nacosurile tale au fost incredibil de picante. Uite-le, sunt cu ardei roșu. Trebuie să mă opresc din râs? Am nevoie de ajutor. Scot foc din gură. Nu! Oprește! Castelul meu de ciocolată se topește. Bine, am un extintor aici. Să-l pulverizăm. Bine, cred că am terminat. Acum castelul meu s-a transformat într-o băltoacă albastră. Uite cât de trist asta! Ce coșmar! Măcar zombii sunt gălăgioși. Uite ce telefon tare. Să mă joc cu el. Wow, deci am actualizat clopotele și acum dulciuri noi. Să vedem ce am. Nu se poate. Am acadele și gândaci înăuntru. Vai, groaznic. Nu-mi place asta. Și cum pot să am așa ceva? Nancy, hai să vedem ce ai tu. Haide. Bine. Suntem. A funcționat? Ceva super acro. Dar e rece. Nancy, pot să încerc. Nici vorbă. Ce persoană lacomă ești! Dulceața ta s-a terminat! Și eu mai am acadele cu gândaci. Arată mega grozav, dar o să încerc să o ling puțin. Mi-e frică să nu mă atace un gândac. Wow! Acadeaua! Să vedem! Acadeaua în sine este atât de delicioasă. Îmi place? Atât de bună! Uite, este un gândac! Unde este gândac? Nu, este pe gura mea. Urât, e dezgustător! Ia-o de aici! Nu mai vreau, Nancy! Nu voi putea ajunge la o înțelegere cu tine, nu-i așa? Va trebui să mănânc tot? Totuși, Zing, am o idee aici! Dar focalizarea? Zing, lasă-mă să-ți arăt. 2-2 și acum vezi? Wow, 1. Wow, cum ai făcut asta? 2 și acum mergi? Totul va dispărea. Wow, truc grozav. Să mergem. Acum voi fi primul. Vom vedea. Wow, aceasta este o toaletă cu o acadea. Și ce este înăuntrul toaletei? Este o pudră albastră acolo. Mai bine aș încerca. Luăm o acadea, o lingem și acum o pot înmuia în pudră. Și acum lingem pudra de pe acadea. Ce delicios! Grozav! Îmi place foarte mult. Emma, e atât de delicios. Vreau din ce în ce mai mult. Atât de bun! Andy, ești atât de amuzant. Buzele tale sunt albastre acum. Și acum e rândul meu. Bine, deci acestea sunt bomboane de la Juicy Drop. Minunat. Le iubesc incredibil de mult. Toarnă toată marmelada pe farfurie așa. Sunt de un albastru atât de frumos. Și acum luăm gelul acru. Este și albastru și atât de frumos. Să încercăm să combinăm marmelada și gelul și să vedem cum e.
este atât de drăguț. Bine, nu este atât de acru, dar e foarte gustos. O vreau pe Emma. Pot să o încerc pe a ta? Dulce, hai să punem niște gem acru pe ciupa-ciupsul meu și cu siguranță va fi foarte gustos. O, mai bine încerc. Mulțumesc, îmi vine să salivez. Bine, să vedem. Îți pot da pudra mea albastră? Vrei un pic? Da, sigur. Bine, hai să încercăm. Amestecăm dulciurile noastre să vedem dacă merită. Așa acru, dar atât de delicios. Uite, limba mea e albastră. Și a mea. Suntem așa amuzanți. Hai să deschidem clocheurile împreună. Eu am ruj comestibil și bombonele grozav. Tu ce ai? Și eu am marmeladă cu bombonele și ochi pe bețe. Super! Începe mai întâi. Bine! Aș prefera să-l pun pe buze. Wow, frumos! Buzele mele vor străluci. Și acesta este un sărut aerian pentru tine, Nancy. Și acum să vedem ce este în borcanul meu. Bine, toarnă totul pe farfurie. Ce frumos clipici albastru. Super! Îmi place. Și acum ne scufundăm buzele în această pudră. Ce buze albastre frumoase am! Uite! Și buzele mele sunt incredibil de delicioase. Gustos. Nancy, acum e rândul tău. Haide! Haide să merg! Desigur! Sunt chiar flămândă! Pentru început, să încercăm aceste ochi amuzanți de marmeladă. Îmi vine bine culoarea albastră a ochilor? E amuzant! E atât de amuzant! Deși vreau și eu să scufund marmeladele în steluțe. Oh, toarnă presărarea pe farfurie și scufundă marmelada în ea. Wow! Bine, exact așa. Uite, se lipesc. Și acum pot să încerc. Oh, este atât de delicios. Yummy! Iar acum să bem conținutul cu acest pai? O să cad. Pot să-l am și eu, te rog. Atât de delicios. Cesta! Bine, pot să-ți împărtășesc? Serios? Mulțumesc! Ești un prieten atât de bun. Este atât de delicios, Nancy. Mulțumesc!